M-am găsit la un episod din sala mea de Clash Royale și n-am mai făcut episoade pentru că am fost plecat într-un cantonament. Da. Și să zic o chestie. Era ceva genul... cum să spunem? Vorbeam cu un prieten, știți, la telefon despre un clan, Master 2, știți? Deschideam și un crown chest, liniștit așa, ciluț, și după aia, bam! Prințesa! Vă dați seama că noroc, mama. V-aș ruga să intrați în clanul nostru, se numește Master 2. Și am pus numele ăsta pentru că aș vrea să... Cum se spune? Să fim de aici, din top, știți? În clan. Cel puțin de la local, știți? Mi-ar plăcea foarte mult. Și asta mi-ar plăcea dacă am face și noi niște battle-uri la Classic Challenge. Am făcut off-camera câteva. Dar acum aș vrea, dacă se poate, să-l terminăm chiar. Ar fi super tare. Îmi place de ăștia care dau... Gata. GG. Îmi place cum zice Bowlerul. Bye bye. E foarte amuzant. Bye bye. Bye bye. Nu, nu, nu. Oh! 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 Bine-s. Și acum o să trebuiască să ne apărăm. Mă rog, și să pușăm. Parcă aș juca normal 1v1. Dai, bine-s. Oh! FK, boss! FK! Bine! Arat 0 damage. Dacă pun ăsta, cred că e game over. Asta bate nuba, da? GG! Oh, mamă! Good luck! Well played! Frumos, bine! Marian! Mulțumesc, Marian! Și da, la tot ce să dăm Elder, de fiecare dată când dau Join, și încă o dată vă rog să apăsați butonul de like, adică și în josul paginii, în josul videoclipului, este un butonaș acolo care scrie abonează-te. Ei bine, eu v-aș ruga frumos să-l apăsați. Doar și dacă nu l apăsați o să mor, fiindcă am cancer. Da, știu. Fuck, e un jucător canceros. Mă! Ai de capul meu. Nu, cred că ăsta e primul meu lose. Doamne, ajută-mă! Doamne. Mă, ce mai Gata, până aici. M-am săturat. Cred că toți folosesc tactica asta. Când este un Sparky, ai clonul, da? Ai ăsta, Graveyard, da? Doamne, mă! Bre! Așa, Doamne. Ce dă nenoroc, mă. Ce dă nenorocitul! Ne afurisimaș.
Gata, puneți aici, nici nu-mi pasă. Nu mă pasă de nimic, de nimic. Pușez aici. Avem același puș! Are mirror, nu? Nu, nu, nu! Ai de mine și de mine și de mine. Gata, mi s-a acrit. Gata. Mi s-a pur și simplu acrit. Dau un beta normal. Ce-o fi, o fi. Oh, nu. Cred că e bun clanul lui. Cred că e dintre cei mai buni jucători ever. Fac. Ușor, ușor, ușor. Dai, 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 bine. M-am deceat tare dacă atingea schetonul ăla. King ăsta, taurul. Ha, mă, pe bune, level fucking 2! Fuck! Tu glumești? Mă lași? Mă, cum faci, mă? Parcă ar fi de capul meu! Mă! Deja dacă îl fac pe ăsta draw, sunt norocos. Nu, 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 nu! Hai, bre, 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 bre! Nu, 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 nu! Hai de capul meu. M-a avut un decancer atât. Hai de mine. Am luat ce că a dat lighting-ul și a rămas. Ok. Un ultim battle, fiindcă sunt genul de om care dacă retrogradează puțin, trebuie să facă battle ca să fie înapoi. Și nu-mi place să retrogradez. Deloc. Sunt genul ăla de om. Hui de capul meu. Hai mă, fac. Hai. Cum am luat? A dat fireball ăla. Hai de mine și de mine.
a fost ușor. Well, cam atât a fost și cu acest episod. Sper că v-ați distrat. Da, sper că v-ați distrat. Fiindcă acum cred că o să mi se oprească. Și fiindcă n-am memorie suficientă. Așa că, da, o să vă țin eu la curent, promit. Promit că o să vă țin la curent. Și da, cam atât a fost. Mulțumesc că m-ați urmărit. Eu am fost The Mad Doctor și acesta a fost canalul meu și episodul meu. Vă doresc o zi bună tuturor!